Gata. Gata. 22 decembrie, ora 12:36. Mergem la pescuit la prut. Să vedem ce avem noi aici. Coace. Galabilul. Prea fericitul. Inegalabilul. Ce faci? Filmez, stai. Stai mă, ce ai făcut? Nu, nimic, filmez, stai. Cum? Filmez acum. Dă-l la polă să-l mănânci pe ăsta. Dănuț, te știu de băiat de treabă. Eu am zis să dau la polă să-i mănânce. Du-te în pula mea de golan. Mai valoros ca mine nu este, mă. Mai era unul să merge, să-i rămas. Ți-am adus aici, mă, în paradis. Da. Hai, ia, de aici hai să... Stai așa. Să vedem. Ei, e bun. Dar mai durează, a? Ia. Uite cu ce dai om, cu ce... Ia. Și alei ceva, ia? Și alei dimineața a luat, uite asta cu cășul. Mare? Nu. Asta carul ăla, dar pleca mai mult. Unde, la deal? Eu tot bun. A, acolo-i? Ei, dacă nu apreci, dacă nu înțelegi, ce vrei? Fiecare om cu temperele lui. Vrei unui copac cu ăsta, uite? Lasă aici jos. Unde a dat Mai lângă pastia acolo. Aici da, mă. Uite, știi, uite că e o platformă bună, dar aici nu mai văzui mai.